te gâdilă. Nu te gâdilă. Stai, bă, că nu pot să filmezi, ridică-ți pantaloni. Asta e pui de arici, mă. De obicei merge noaptea, dar uite, na, te-a luat-o și zi. Da? Da. Iar el s-a rătăcit? El e mai năzdrăvan. Pune mâna viitor. Dar vreau să-l mângâie. Dar e plin de oace, n-ai cum să-l mângâi. Când vrei să pui mâna pe el, îți face ghem și te înțeapă. Gata, nu mai stresa. Lasă-l că e frică și lui. Pa, pa, ariciule! Pe măsură. Și eu l-am atins. Hai să vedem filmarea. Dacă te înțeapă, să nu plângi. Nu mă țeapă, ai grijă ca să nu mă țeapă. Hai să încerc și eu. Dar să ai grijă ca să nu te înțeapă. Nu țeapă. Gata, lasă.